like a Hellcat. Salut, bun și bine v-am găsit pe canalul meu de gaming. Astăzi, fraților, o să vă arăt un tutorial cum să vă puneți sunet ca ton de apel. Vă rog frumos să dați un like, un subscribe și să apăsați pe clopoțel să aveți cu toate notificările la curent când voi posta un videoclip. Să nu mergem mult intro și să începem. Prima oară, fraților, aveți de făcut așa. Dați unde scrie telefon, dați pe telefon acolo și undeva în dreapta, cam o să vă arăt eu aici, nu apăsați pe lupa asta, da? Apăsați de lângă pe cele 3 puncte. Apăsați pe... Am intrat pe lupă, scuzați. Apăsați pe cele 3 puncte și dați pe penultimul unde zice setări. Nu cealaltă, setări. Dați aici la setări și apăsați unde o să vă arăt eu, uitați aici. Pe asta unde scrie alerte și tonuri de apel. Da? Apăsați pe ea și vă duceți aici unde scrie Lino Golden chestii. Adică nu o să vă scrie așa, la mine am scris că eu am încercat-o. Scrie acolo tonuri de apel. Apăsați pe ea și aici are mai multe, uitați. Da, dar voi nu o să dați dintre asta, da? Așa, dăm pe asta. Și voi trebuie să vă duceți la plusul ăla, tot mai sus din dreapta. La plus. Apăsați pe plus și trebuie să aveți o melodie. Eu am aici mai multe melodii și o să aleg una dintre ele. Ce melodie? Să aleg asta. Eu o aleg Lino Golden, asta așa o aleg. Da, asta eu aleg. Și dați tot mai sus în dreapta. Sus zice efectuare. Dați pe efectuare și gata, fraților, v-a spus-o. Și când vă sună cineva, o să vă sune cu melodia care voi a spus-o. Cred că v-a plăcut acest tutorial. Dacă v-a plăcut, nu uitați de like și de... Eu am fost Petrica și noi ne vom auzi la următorul videoclip. Pa!